Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Savory Urbane, iar astăzi vom face împreună far breton sau cea mai simplă prăjitură cu prune. Această prăjitură are originea în Franța, în regiunea Bretagne. În mod tradițional se face cu prune uscate, dar vara se poate face și cu prune proaspete. Este o prăjitură foarte simplu de făcut și seamănă un picuț cu prăjitura clafouti, doar are mai puțină făină și este o prăjitură foarte faină și foarte simplă de făcut vara. Așa că, hai la treabă. Bun, deci haideți să vedem de ce avem nevoie pentru această prăjitură cu prune, de far breton. O prune, da? O sprun. Așa. 600 ml de lapte, 100 g de făină, 4 ouă întregi. Noi aici avem 175 de grame de zahăr tost, pentru că prunele noastre sunt un picuț mai acre. Puteți pune și mai puțin, 120, 150, na, gustați prunele. Cam 800 de grame de prune, dar să fie curățate, deci fără sâmburi mici, ale noastre încă nu sunt curățate, deci avem în jur de 1 kg și vreo 200 acolo, acum nu rămânem chiar numai cu 800 după aia. Zahăr vanilat, cam 2 pliculețe, da? Bourbon sau celălalt. Sau vanilie, sau extract de vanilie. Da. Sare și 50 de grame de unt pentru uns forma, o formă termorezistentă pe care și e mult, faină. da, ăla e ingredient, în sensul Da. că ungem forma în strat gros, că dă gust prăjiturii. Prăjitura seamănă cu clafouti, însă are mai puțină făină și aluatul o să vezi că îl faci foarte ușor, că este asemănător cu cel de clătită. Și vei începe cu părțile uscate, sau să zic așa, cu părțile înainte de a dilua cu lapte, încep cu ouăle, zahărul, sarea, vanilia, pe urmă făina și diluăm cu lapte. Dă drumul. Na, hai la treabă. Așa. Pus ouăle, adăugăm zahărul. Vanilia. Și niște sare. Nu foarte puțin neapărat, dar nici foarte multe, cât să aibă gust. Trebuie să aibă gust bun. Și trebuie pusă sare. Ne mixăm acum un pic, după care adăugăm făină. Mama curăță prunele de sâmburi între timp în spate. Da. Și pe maxim. Și lăsăm 2-3 minute. 2-3 minute. Ouăle s-au bătut destul. Iar acum adăugăm făina. Așa. Și mai mixăm un picuț, după care urmează să adăugăm Treptat laptele. Întâi mai încet un pic. Tot așa maxim? Poți, până vezi că se desfac toate cocoloacele. Bun. Acum îi punem Protecția antistropire. și adăugăm, Treptat laptele și cu viteză mică, să nu sară în tavan. da, un pic cam Dai așa. drumul un pic. Am apoi să torne șuvița. Îi dau un picuț mai tare? Da. Pe mediu, maximum să fie. Adică cel mai tare să fie pe mediu, în sensul ăsta. Da. Tot laptele. Bun. Și acum o lași așa să meargă un minut. După curățarea prunelor avem 900 de grame. Da, e mai mult decât în rețetă, Da. cred, asta e o rețetă atât de aproximativă, Da, și puteți și legeră. 1 kg să puneți sau 700 de grame, n-au fix nimic. După preferințe. Exact. Nu o să las acum 100 de grame de prune să mi se mucegăiască. Da. Iar acum ne punem să ungem bine forma Cu tot untul ăla. cu tot untul. 55-60 de grame să acolo. Gros. Să fie... Ne contează cum va fi la fund prăjitura. Normal, care se va impregna în aluată. Și bag seama că și pe margine, evident. Acum este momentul să puneți și cuptorul la preîncins, la 200 de grade. Da, căldură sus și jos cu ventilație. Și mi-ar fi de zis că genul ăsta de forme ceramice termorezistente se încălzesc mult mai greu decât o formă metalică și multă lume greșește făcând pandișpan sau chec sau mai știu ce în formele astea. Nu sunt pentru așa ceva.
Nici măcar pentru a lua de tartă nu prea, știi? Că durează foarte mult până se încălzește forma în sine când o pui în cuptor. La prăjitura asta nu e nicio problemă. Tot. Așa, gros trebuie să fie. Îl pui cum poți. Și pe pereți să fie și el se va topi și va intra în aluat în timpul coacerii. Deci untul este parte integrantă, ingredient, nu numai așa că ungem tava cu unt. Nu numai ca să o putem scoate sau așa. Nu. Asta acolo trebuie să fie. Îi dă gust. Și aromă și savoare și tot. No, bun, curăță-ți bine degețelele. Te vezi, sunt fără sâmburi, iar acum le punem înăuntru, numai să avem și grijă să fie închise. Au fost când am avut prune mult mai mari și atunci puneam jumătăți, dar tot cu partea albastră în sus. Tot așa umplem. Umplem tava, cum poți. Tava. Unele lângă altele. O să vezi că ele se lasă, că se înmoaie la copt. Bun, iar acum turnăm Aluatul. aluatul. Până sus în buză să fie. Putem completa și pe parcurs. Da. Cocem și mai... Ne-a mai rămas cam un polonic de compoziție, pentru că am pus multe prune și noi avem aici o tavă de 28 diametru aia, da, și înaltă cam de 4,5-5. 4,5. Na, dacă nu puneam 100 de grame de prune în plus, ne intra 100 de grame de aluat, logic. Da, Dar lăsăm așa. Și am pus-o într-o tavă în caz că dacă curge în cuptor, să nu curgă în cuptor, ci măcar în tavă. Și acum mergem la cuptor, 20 de minute la 200 de grade și pe urmă reducem la 170, o mai coacem încă 25 de minute, deci cam 45 de minute trebuie să stea. Ne revedem. No, am scos far breton din cuptor, am făcut și două mai mici cu aluatul ăla ce-a rămas. Excelent, ce fain surumenit. Lăsăm la răcit, ăsta trebuie să fie rece când îl servim. Am scos acum câteva minute prăjitura far breton din cuptor. Trebuie să avem și două micuțe, nu e nicio problemă că a curs. O lăsăm până ajunge la temperatura camerei, urmând ca apoi să o punem la frigider. 3-4 ore. Cel puțin. E ca și crema de zahăr ars sau ca și clafoutis, se mănâncă răcite bine la frigider. Ca să putem felia, că nu este nimic. Așa că revenim. Da. Prăjitura far breton asta peste noapte la frigider, folie pe ea, așa că haideți să o vedem. Să desfacem. Haideți să încercăm să și tăiem. Este închegată ca o cremă de vanilie, practic. Da, e prin prună. Prima felie este mereu de sacrificiu și trebuie un pic de îndemânare ca să o scoatem din formă, dar... Cu următoarele nu mai e problemă. Da. Tragi ușor spatula. Răbdare. Sunt foarte zemoase prunele, dar asta e o chestie foarte mișto. Țuți. De ce faine și secțiunea din tavă. Nu, cum să văd. Vezi cum a intrat aluatul în prune. Așa punele sâmbure de aluat. Întoarce un pic farfuria. Așa. Și iată că am ajuns și la finalul acestei rețete. Cea mai simplă prăjitură cu prune, far breton. Hai să vedem și cum e. Chiar zi-mi aluatul cum e întâi. Apa. Aluatul, vorba bine că e o cremă. Ce gust are? De budincă de vanilie, nu? Nu. Și pruna? E fain că ele sunt acre și astea așa dulce. Și răcoritoare, cum o stă la frigider. Sper să vă încânte și pe voi această rețetă. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, să ne spuneți în comentarii cum vi se pare această prăjitură și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ceau!